Salut, frații mei, și acum ne dăm și noi pe joc să ne jucăm. 3, 2, 1 și tot mai facem făcui încă 2 episoade. Sper să voteze oamenii aici. Nu, vă rog, eu nu votați acolo. Nu! Vom pierde, frate. Deci ei votează doar unde nu trebuie. Ei votează ca să pierdem, nu? Na, păi eu vreau aici la bot, nu la Infectus. Unu, vă rog, te rog, alege acolo, aici. Cum ai putut să mă trădezi chiar și pe mine? Cum ai putut? Și mă și zici pe mine? Așa, mamă, băi, sunteți proști, sunt vreo